Bună, dragii mei! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Pentru cine nu mă cunoaște, eu sunt Alexandra și astăzi o să îmi vopsesc părul albastru. Pentru că m-am plictisit de culoarea mea și eu mă plictisesc foarte repede de culoarea părului și tot timpul încerc ceva nou. De data asta am ales culoarea albastră. Haideți să vedem ce o să iasă. Să începem! Sunt foarte curioasă cum o să iese. Și acesta este rezultatul final. Sper că vă place, mie îmi place foarte, foarte mult. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja.